prietenul meu. Dar... unde s-a? Da, stil cu mare. Bine, el nu are... Și jucătuie! Dar jucăm de el la timp partică. Eu na! Cam așa. Da, doar ca să jucăm sniper. Challenge-ul de astăzi să jucăm cu sniperele. Ah, fuck. Da, vedem cine luăm. Oh, mi-am luat deja din prima. Și l-am aros. Ok, și-am luat și eu. Ia să fac challenge-ul. Uite că el vrea să apare în video. Petri. Da. Măcar putem să vedem cum gază. Copilul paralimar. 70. Bă. Bă, Max, nu muri bine. Nu muri. Ma, și trebuie să joc două rudi cu sniperul. Hai bă, Maru, dă-i bă, pana mătii. Bă, Maru, fă ceva. Aoleu. Cu și m-am băcat, bă, să joc. Bine, el a cerut să fac un video cu el, dar am zis, bă, ok, very, hai să facem. Dar când eu văd la școală, 507 din 2000 și de acolo. Bă, hai bă, handicapatul, trec bani, Mariusică! Nu, Marius! Oh, nu! Bă, 0,9 secunde, what the heck? De ce pui ping? Hai, am ping. Nu ia gal tot ce știi asta. Cine are gal Bravo! Bravo, man! Bine, eu n-am făcut niciun kill. Decât un kill. Dar în rest... Bă, când vine cineva cu... Bravo! Bravo, man! Bă, mă obișnuiam să fac niște videouri, dar uite că n-am avut timp și am decis să fac de data asta. Da, moarte!
let's go, let's go. Hai să-i facem de asta. Da, mai are puțină viață. Dai cu diegă. Mai are viață, fugi. Fugi, mai are viață. Nu, da, mă, cu... Ești pro să-mi bat piciorul. Fugi. Sau dă-i target pe el. Dă-i target. E low, e foarte rău. E la ceva. Bravo, man, bravo. Ok. Mai somorul. Hai. Omul meu îl fac la bine. Da, pare, it's not OP. What do you mean nu e OP? E OP! Uau, ce-mi părioasli! Deci, acum, știm cu Marus, nici acum nu vreau să vorbesc. Aici. Sau hai pe Crowdroad. Hai pe Crowdroad. Construction, eram sigur ca să ne ia Construction. Păi luăm al mici, nu trebuie. Pe ăsta îmi trebuie niște, nu îmi trebuie. Hai bă, cine? Atac! Ok, să se ducă cineva. Eu cu Maru știu niște genitori, adevărat. Atac! Oh, fuck. Aia m-am uitat. Omul meu! Bă, omul meu a căzut pe mapă. Era o gaură acolo în jos și fix acolo s-a dus. Du-te jos, mori. Mori, frate, mori. Bă, am închis jocurile. Ia, 500 să dăm Cred că poate să fac 5 metri de coboare. Cred că n-ar. Wow! Easy.
Easy shot roll. Easy shot roll. Easy shot roll. Mi-a prins el ăsta. Ma, mi-a trăit și fața. Ben! Are mic. Trebuie să sărim pe el. De ce putin? Sus crucea mătii. Dar vezi că e acolo. Du partea aia la altă. Acolo. Ești gay, e gay. Să-mi bat piciorul dacă ești gay. Nu-i da cu dagger-le, că știi că nu poți să nimerești cu dagger-le. Ești pe acolo prostii. Oh my god, trebuie să-i dau video. Că nu mă ridicat să te spun. Vezi că vine scurt. Nu mai veni! Mamă, dacă mi fac ăștia. Deci trebuie să nu ne mai ducem, că asta are fetița, are șorțeală. Vede, s-a dus. What the fuck, dude? Oh my god! I da flash, bă, Let's go! S-a fost episodul,